și cum a lucrat El, așa minuni nu s-a mai întâmplat. Dumnezeu va intra din seara aceasta, pentru toată săptămâna, cu aceste 4 lucruri. Primul lucru, să dea la o parte orice care vă stă în cale, ca să nu puteți să-i spuneți Domnului tot. Hristos Domnul vrea să se audă. Hristos Domnul vrea să se vadă. Dar El vrea să facă minuni, ca să poată să se exprime Toflea și tot județul și toată țara. Și cei care ne urmăresc pe internet, să se știe că Dumnezeu lucrează la Toflea cu minuni. Și cei de afară vor spune, am văzut o minune, am văzut 2, am văzut 10, că a fost Hristos în cort, că a fost Dumnezeu în vizită, că El ne-a căutat. Și oamenii doar au făcut ce le pruncea Dumnezeu. Și ca să se știe, a spus Domnul al doilea cuvânt care s-a auzit atât de frumos, ca să se știe că Fiul omului, El n-a vrut să spună că e Fiul lui David, cum alții îl chemau când se rugau pentru El. Atunci când spuneai David, spuneai o luptă politică, a zis, ca Fiul omului, ca să înțeleagă toți că s-a coborât pe pământ. Ca să se știe că Fiul omului are. Când voi pronunța cuvântul acesta, doresc ca El să lucreze așa cum se aude în viața voastră și peste voi. Fiți foarte atenți, a zis Domnul Hristos. Și ca să știți că Fiul omului are putere! E o problemă aici. Fiul omului are putere și noi o credem mai mult sau mai puțin. Dar din seara asta, Dumnezeu să binecuvinteze ca să strige în casa ta, în viața ta și în cort și în toată săptămâna de evangelizare. Fiul omului are putere! Și puterea lui este mare! Și puterea lui este cea mai mare! Și puterea lui poate să aibă numai El și oamenii nouă. Ca să știe toți, căci Fiul omului are putere! Amin? Hai să spunem cu toți, Fiul are putere! Are putere! Care nu au oamenii. O încearcă, o copiază, dar numai El are putere. Mărească să-i se numele Lui. Are putere. Există în această seară oameni care încă nu i-au cunoscut întâlnirea Lui, nu i-au auzit vocea, nu l-au văzut, nu-i cunosc minunile Lui, încă n-au dat la o parte perdeaua ca să vadă Hristos totul în El. Domnul Hristos, vedeți, în Israel era un obicei atunci când oamenii vreau să intre un musafir la ei, dimineața se făceau curățire foarte frumoasă în casă și lăsau ușa larg deschisă. Ăsta era semnul evreilor că puteau să primească musafiri. Și așa era Domnul în casă. Când s-a deschis o ușă mai întâi. Pentru asta El spune în 3:10 în Apocalipsa, iată, El stau la ușă și va dacă deschide cineva. Uneori se plimba localități și toate ușile erau închise și a zis, nu pot să plec până nu intru într-o casă. Va trebui să încerc să bat. Știu că casa nu e pregătită după ce vreți. Știu că casa aceea are probleme înăuntru și ține ușa închisă ca să nu deschide. Dar dacă o deschide, eu n-am probleme Iisus ca să anunț că Fiul are putere ca să facă ordine în casa aceea. Amin? Slăvit să fie numele Domnului. Are putere. Iisus are putere. Dar ce putere are El? Trebuie o putere ca să ierte păcatele? Trebuie Domnul să aibă o putere să ierte păcatul copilului tău? Trebuie Domnul Hristos să aibă o putere ca să ierte păcatul tău personal? Credeți că trebuie o putere ca să ierte păcatul Adamului? Da, trebuie. Iisus are putere. Și a câștigat-o la Golgota. Și a zis, mă duc la Golgota, îți iau păcatul tău, că eu am putere să-mi dau viața și să-mi o iau înapoi. Eu am putere să iert păcatul tău și am putere să iert vina ta și am putere să iert păcatul familial al tău și am putere să iert păcatul copiilor tăi și am putere să iert păcatul părinților tăi și am putere să iert păcatul bunicilor tăi și am